Aici, în stațiunea Satul Moldovenesc, urma să ne odihnim o zi cu echipa după filmările realizate pentru emisiunea DOR, dedicată compozitorului Ion Ianache. Fără Vladimir Radevici, cameramanul, nu îndrăzneam să ne deplasăm, dar plecarea s-a dovedit a fi imposibilă. Sunt ultimele imagini filmate pentru emisiunea noastră de Vladimir Radevici. Pasionat de ceea ce filma, responsabil, onest, un om de o rară cumsecădenie, mare, dar cu un suflet de copil. Vladimir a trăit o viață tumultoasă și cu dăruire de sine. L-am rugat pe fratele său, Anatolie Radevici, să ne dezvăluie unele detalii despre viața fratelui Vladimir, ce se referă la perioada de până la sosirea în Chișinău. Știu că ați venit de departe în Moldova. Unde v-ați născut? Da, это Забайкалье, это Читинская область. Отец у нас военный был. И, наверное, эти места, где родились, мы, наверное, трудно сейчас на карте найти. Vladimir, fratele mai mare, s-a născut la 20 martie 1946. Оттуда, как и любой военный, его передвигали. Он был участником первых событий на Холхенголе, в общем-то, ветеран войны. Вот. Потом Подмосковье, потом Белоруссия, Германия, из Германии Украина, с Украиной на Урал. Вот. И основная наша, наверное, детско-юношеская такая жизнь была как раз именно в Урале. Урал вообще это красивейшие места, это природа, которая не только тебя, наверное, воспитывает. И вот Володя в этом отношении там был, как вам сказать, наверное, впитал всю вот эту вот природу, красоту, да. Ведь он увлекался геологией. Рядом с нами жил человек, который, в общем-то, увлекался геологией. И постоянно в походы ходили, как каникулы, какие-то выходные. А у нас дворовая команда была. Вот. Обязательно. Причем мы уходили не на 5-10 километров, а за сотню где-то километров. И обязательно он в рюкзаке приносил, наверное, килограммов 20, наверное, различных минералов. Он неплохо учился. Ну, знаете, это вот те времена. Двор – это социальная такая общность. Там было все. Там все или боксом занимались, или штангой занимались, или рапирами занимались, которые мы из Германии привезли, допустим. Când v-ați stabilit în Moldova? Сюда приехал, я скажу, я в 63-м году приехал, он на год позднее, он заканчивал 11 класс на Урале как раз. Вот, мы так решили, год я здесь жил, а он закончил школу и приехали сюда. И вот с 64-го года он здесь. Вот, сначала он хотел пойти в морской, точнее, в морфлот, вот, поехал в Севастополь, но там оказалось на подводников, в общем-то, надо было, он вернулся обратно. Вернулся обратно, и вот с тех пор он влился в коллектив, в творческий коллектив, телевидение. Mai mult de 35-38 de ani am lucrat unul lângă altul. Eu știu pe Valodia când a venit ca iluminator la noi, aici la televiziune. Eu же пришел сюда на телевидение в 64-м году и прошел сначала хорошую школу осветителя. Что я работал и с интересными операторами тогда, кинооператорами. И
они много дали мне в каком плане, что научили работать со светом. Мало того, когда я уже работал, еще работал осветителем, и они меня обучали уже профессии кинооператора. Это, видимо, не случайно, наверное, потому что он увлекался фотографией. Фотографией он увлекался еще и на Урале, особенно здесь. Вот когда появились первые хорошие фотоаппараты типа «Зенит-3М», для него это было блаженство вообще. Да я виса София оператор чинема. Даже по времени трекути, да, я очень грелся третий день по стации на Алта. Și cu mare, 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 mare greutate l-au primit ca asistent de operator cinema. La Telefilm Chișinău? La Telefilm Chișinău, da. В 68-м году я когда перешел в Телефильм ассистентом, и буквально на следующий же день я запустился на фильм. Это большой фильм был. Был первый международный фестиваль народного танца. Unul din filmele unde Vladimir Radevici era al doilea operator de imagine s-a numit Scripca Lăutarului, protagonist Sergei Lunchevici. Și vă spun așa, că așa un progres la băiatul. Și în parcursul un an, două, el s-a făcut operator de față, cum spune, premier. Și de atunci, când am fost eu pe timpuri director la Telefilm Chișinău, am colaborat cu el mai mult de 10 ani, așa, mai aproape unul de alt. Și toate filmele care făceau față Republicii, filma numai Володя. Потом пошли другие фильмы. Ну, первое время я работал то с одним оператором, то с другим. И у каждого своя школа, у каждого своя манера. А потом какой-то период, несколько фильмов подряд, я уже начал работать с Колей Фоминым. Вот этот человек меня заставил не только работать, но и мыслить. A urmat 84 de filme documentare și muzicale, printre care sunt Armonii de primăvară, cu muzica lui Eugen Doga. Două filme cu Mihai Munteanu. Съемки в основном в павильоне ночью. Ну, поражались и Штефану Петраке, что он выдерживал это, такую нагрузку целую ночь сидеть в павильоне. Мы уходили после съемок, люди шли уже на работу. А мы только заканчивали работу. Потом интересные эти поездки. Побываем. Ну, Штефан сам как человек неординарный. Там. На самом деле,
было снимать этот фильм очень интересно. Во-первых, композитор. Мы первое время поражались, на скольких инструментах он играет. Его произведения. Reîntoarcerea în legendă cu ansamblul de dansuri sportive Codreanca, conduse de Svetlana și Petru Gozun. De tot pisețul ansamblul Codreanca, asta era Valodi. Filma Codreanca o leacă și înainte, dar atunci ne-am făcut mai aproape prieteni, că au fost filmările în Odessa, pe urmă au fost filmările în Crimea, în autocar, și ne-am cunoscut mai aproape și, practic, după filmul ăsta, noi, adică, permanent ținem relații așa prietenești. Fiecare film sau emisiune era o filă din viața sa, considera Vladimir Radevici. Așa s-a întâmplat în viață că telefilmul a dispărut. Eu am trecut aici la secție de imagine, tot în post ca șef secție, și încă o dată am lucrat și mai aproape unul de alt. Deja la televiziune. Da, la televiziune, da. Eu nu am niciun moment ca Valodia să nu facă așa cum trebuia momentul, cum trebuia viața la televiziune. El era, cum se spune, la răsfat. Fiecare redacție, fiecare regizor dorea să lucreze cu el și el lucra zi și noapte. Pentru el, lucrul, în primul rând, era familia lui. Lucru. Zi și noapte și dacă trebuia, și mai mult lucră. Зависит от того, насколько интересно то, о чем вы делаете. Если это не интересно, даже иногда не хочется снимать. Venea momentul de satisfacție când filma cu echipa emisiunii noastre, deoarece îi făcea plăcere să se întâlnească cu artiștii consacrați. În
61 eu am terminat conservatorul și în teatru se pregătea premiera Floria Tosca de Puccini. Mie mi-au încredințat acest rol să-l cânt, dar nu mi-au dat să-l cânt, fiindcă spuneau că sunt tânăr prea pentru așa un rol. Filmat la Glebu Săinciuc, Vladimir mergea cu o deosebită simpatie. Niște șarje începeam să fac. Iată, în fața noastră este o lucrare pe care am desenat-o, am făcut-o în 1939, când am terminat clasa a 6-a C a liceului Bogdan Petricei cu Hăjdău. Unde aici i-am aranjat pe toți colegii mei și pe profesorii. Pe profesorii nu i-am iscărit, pentru că nu vreau să am asta, cum se cheamă, să nu mă critici prea tare. Iată, foarte important pentru mine acest domnul profesor Andrei Niculescu, care era locțitor directorul și avea o mare autoritate. Și pentru că totdeauna profesorii de desen erau totdeauna neserioși, dar el era foarte serios. M-am desenat și eu pe mine, am fost foarte atent față de mine, vedeți, n-am fost prea tare așa. Maestru, nu reușeai să pleci fără renumitul profil realizat cu multă iscusință de domnia sa. Imaginile realizate de Vladimir Adevici sunt deosebite. Ia tot torcând din ochii negri lacrămând mai. Din ochii negri lacrămând și tiratul întrebând, puiu mami, radulea. Așa era cândva o vorbă, că asta e iubimcic, iubimcic. Care e iubimcic? I-a spus, hai lucrați bine, așa ca el și gata. Anotimpul care răvășește amintirile numeroșilor telespectatori melomani. Unul din cei care au participat la realizarea frumosului și imortalizarea acestuia pe peliculă cinema este și regizorul Victor Bucătaru. Deci nu prea știm noi să ne păstrăm valorile noastre naționale. Și grație emisiunii dumneavoastră, care a apărut mai recent acum, deci observ că începem a ne învăța de a readuce pentru publicul care a cunoscut aceste valori, dar totodată și pentru publicul tânăr care nu i-a cunoscut niciodată și face de-abia cunoștință cu ei prin intermediul emisiunii dumneavoastră.
Claudia a devenit primul specialist ca operator care se înțelege deja dansul, știe, adică filmările lui, nu că el era bun operator și așa, în toate direcția, dar și la dans, el era primul de toate campionatele la noi naționale care era, dar toate campionatele mondiale și le competiții de 94 deja care era în direct, el comanda cu toată echipa asta, așa, la nivel era, spunea unde cămele, cum ai venit de filmat. Și ca lucru, când noi am ieșit la nivel internațional cu plecările, cu mult că Moldova are succese, el în primul rând iubie pe dansatori, iubie Codreanca, dar într-a doilea rând el specializat așa că la un operator, dacă trebuie să-i lămurești sau să iei experiența asta. El se mișca după ei, unde era greu. Știu, ultimele ani era greu, fiindcă aparatura e mare, grea. El umbla cu camera aceea mare și o spuneam, zic, Volodia, давай купим тебе новую камеру, потому что ты, как говорит, 17 век, само как японцы, говорит, нет, это, говорит, моя, это мое, я сам чувствую. Deja al cincilea an, în luna octombrie, orașul Bremen din Germania găsuiește campionatul de dansuri moderne. Conform primilor date, aici au venit peste 3.000 de sportivi. Din Moldova, de data aceasta, vor evolua peste 30 de dansatori. Acum în ringul de dans au ieșit băieții și fetele de la Codreanca. Antrenorul formației este Dorian Porcescu. La German Open, e o competiție unde participă 6.000 de perechi și undeva în jurul la 65 de țări. Competiția merge 5 zile și în 4 seli. Lui nu trebuie că trebuie să filmeze acolo unde noi avem medale sau unde final. El singur se programa, singur avea programul lui, dacă trebuie undeva să odihnească, dar permanent unde erau finaliștii în perechi noastre, indiferent juvenali, copii sau nu mai vorbim unde era loc de frunte, medale de aur. De asta eu nici nu dovedem să întreb a Volodia este, că era interesant ca să urmeze. El zice chiar всегда здесь. Adică era un om foarte responsabil. În primul rând, eu mă repet că el iubea dansul, dar a doilea, el era întotdeauna la acel moment și cu filmări. Очень общительный был. И общительность это касалось не только, допустим, со взрослыми и так далее, он очень любил детей. Nu întâmplător, mulți ani Vladimir era director de imagine la emisiunile pentru copii.
он утопил себя в своей работе. In memoria mea, inima mea a rămas ca un om extraordinar și pe păcate care n-are schimb. N-avem așa operatori acum la televiziune. El era primul care a fost numit ca om emerit, ca om emerit din arte. Este primul operator. Acest titlu de maestru în artă i s-a conferit lui Vladimir Radevici la 11 mai 2006. Ce să vă spun, eu și acum nu cred că nu e lângă noi. Încă îl visez și aștept seara să-mi sune, fiindcă ultimile luni când era foarte greu, noi vorbeam prin telefon foarte mult și unul pe altul încurajam. Eu niciodată nu credeam că ar să fie așa o tragedie și așa de repede. Vladimir Radevici a fost decorat în 2009 cu medalia Cuviosul Paisie Velicicovski de gradul 1, în semn de recunoștință pentru activitatea sârguincioasă spre binele și întrumărirea Bisericii Ortodoxe din Moldova. Metropolitul nostru, da? Dacă nu era Valodia, nu intra nimeni. Numai Valodia a avut voie să intre în altar. Și spun un om foarte bun și cum spun că Dumnezeu e pe cei ăsta cred că e mult mai bun. Și poate așa a avut Dumnezeu, a văzut că el lucrează bine și trebuie și acolo sus tot așa oameni.